Bine, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată vă invit la o citire în 3 variante de răspuns. Așa că o să vă rog să alegeți intuitiv. Vor fi 3 citiri personalizate pentru voi. Puteți să le alegeți pe toate 3, puteți să alegeți o citire pentru dragoste, una pentru carieră, una pentru bani, una pentru altă persoană, da? Dacă vreți, puteți să faceți și așa, cum simțiți așa faceți. De această dată avem așa, numărul 1, piatra verde, numărul 2, piatra galbenă, numărul 3, piatra roz. O să vă rog să alegeți intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de voi. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra verde. Haideți să vedem așadar ce mesaje au cărțile să vă transmită, care este situația în care vă aflați și ce urmează să se întâmple. Vă rog să țineți cont de faptul că sunt citiri generale. Haideți să vedem. Wow! Se pare că pentru voi este un moment special în care aveți o dorință foarte mare, vreți să faceți o schimbare specială în viața voastră. Unii poate aveți legătură cu zona tehnologică, alții văd că vreți să puneți capăt la ceva anume, vreți să încheiați o anumită situație, încheiați un contract pe care vi l-ați dorit mult, vă schimbați locul de muncă sau aveți o dorință mare în a clarifica o situație personală, o relație de iubire. Pentru cei singuri, tare mult vă doriți pe cineva, văd. Dar parcă vă doriți ceva diferit. Wow! Aveți multă speranță. Iar pentru cei care vă doriți sau așteptați niște bani, aceștia pot intra în următoarea perioadă, chiar aveți toate șansele, ca să spun așa. O femeie care are un rol important aici, dar în alte cazuri, dacă aveți o pasiune, puteți să o puneți în practică și puteți să aveți câștiguri financiare. Văd o femeie foarte plină de viață, pozitivă, care glumește, care râde, care ridică moralul celorlalți pur și simplu. Și o persoană foarte sensibilă văd aici. Unii, cred că sunteți în trezire spirituală, unii dintre voi, se vede clar acest aspect. Sunteți într-o perioadă diferită din viața voastră. Bun. Voi primiți niște vești foarte bune, vești care vin din partea autorităților sau ați primit deja niște vești sau din partea unui bărbat, o persoană mai dură, mai diferită. Văd aici o supărare care ține de trecut, adică anumite elemente care se destramă, care se duc și asupra cărora voi vă uitați foarte mult. Dacă, nu știu, e o perioadă în care voi sunteți foarte sensibili și o perioadă în care e bine să vă ascultați intuiția, dragii mei, pentru că v-ar ajuta extraordinar de mult pentru voi. Foarte mult v-ar ajuta să vă ascultați intuiția și să faceți această schimbare. În alte cazuri văd o relație pe internet sau o relație cu o persoană total diferită, foarte autentică, foarte detașată. Unii puteți auzi de un divorț, de o despărțire sau de o rezolvare a unor acte, hârtii, documente. Este ceva ce ține de zona locului de muncă. Deci voi reușiți să rezolvați ceva foarte interesant. Unii sunteți dispuși să faceți o schimbare și este foarte binevenită, mai ales dacă vă ascultați pasiunea, dacă vă ascultați inima voastră. Uitați, este o dreptate divină care vi se face vouă.
Foarte interesant, dragii mei. În continuare vreau să iau câteva mesaje. Voi lua doar puține din acest bol pentru voi. Acestea sunt mesajele. Și aveți așa noutăți, surpriză. Deci aveți parte de o surpriză. Apoi aveți planeta Uranus, care guvernează zodia Vărsător. Iarăși. Inițiala A sau unii poate chiar începeți totul de la început, de la zero. Mesajul ajutor, deci voi aveți ajutor, aveți parte de o surpriză total neașteptată, chiar acum. Foarte aproape de acest moment în care voi priviți citirea. Aveți numărul 5, care iarăși transmite mult entuziasm, multă poftă de viață. Următorul mesaj. Aveți o curiozitate plăcută și mai aveți zodia Săgetător, care este o zodie a cunoașterilor înalte, a spiritualității, a studiilor înalte. Voi țintiți undeva sus, dragii mei, și aveți foarte mari șanse. Uitați, urmează o surpriză extrem de frumoasă, care apare într-un mod spontan, într-un mod pur, într-un mod special, neașteptat. Și aveți momentul prezent. Deci toate aceste lucruri acum se întâmplă în viața voastră. Dacă nu s-au întâmplat deja, în viitorul extrem de apropiat, poate 5 puncte, 5 ore, 5 zile, 5 săptămâni, nu aș merge 5 luni, da? Atunci lucrurile se rezolvă. E vorba de trăirea voastră, deci pe cât veți trăi lucrurile mai profund, pe atât veți reuși să clarificați situația. Dragilor, aceasta a fost citirea pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, să aveți parte de o zi sau de o seară binecuvântată și apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea. Vă mai aștept cu drag la un număr dacă vreți să mai vizionați și nu uitați să vă abonați canalului și să apăsați clopoțelul, funcții absolut gratuite pentru a fi la curent cu toate citirile care apar pe acest canal. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra galbenă. Haideți să vedem pentru voi ce mesaje au cărțile de tarot să vă transmită în momentul în care voi priviți acest videoclip. Haideți să vedem, dragii mei, ce urmează. Primul mesaj pentru voi este cartea 4 de spade, care vine cu un moment de odihnă, de concediu, de relaxare. Unii poate chiar priviți acest clip într-un astfel de moment. Vă văd gânditori, alții cred că sunteți într-o perioadă în care aveți de luat o decizie și este nevoie să priviți imaginea de ansamblu a lucrurilor, e nevoie să faceți o alegere importantă. Apoi, următoarea carte este Turnul și asta reprezintă o schimbare mare care apare în viața voastră. O schimbare care o să schimbe tot, nimic nu o să mai fie la fel. Aflați niște vești, se întâmplă un eveniment aici, văd foarte profund, care poate avea legătură cu un rege de bâte, cu o persoană care are un blocaj sau o problemă în familie și pe care poate reușește să o rezolve. Wow, voi lua toate cărțile în considerare pentru că au cu siguranță mesaje importante pentru voi. Aici aveți doiul de spade. Probabil considerați unii că nu mai știți care este drumul vostru sau că sunteți dezamăgiți dintr-un anumit punct de vedere. Ceva nu v-a plăcut sau ceva nu vă place, dragilor. Văd o persoană care nu prea comunică sau
o lipsă de comunicare dintre voi și o anumită persoană. Niște discuții mai aprinse sau discuții clarificatoare pe care le puteți avea și care pot avea la bază o situație care ține de bani, da? Care ține de independența voastră, de profesia voastră, da? Locul vostru de muncă. Aici vor apărea tot felul de decizii importante care țin, așa cum v-am spus, și de niște noutăți. Sunt noutăți plăcute. Parcă vreți să studiați ceva mai mult, să analizați. Voi aveți o speranță foarte mare, aveți o speranță mare și să știți că cei care urmăriți acest număr, dacă l-ați ales pentru zona de carieră sau chiar dacă aveți o întrebare pe zona aceasta, să știți că voi aveți un rol călăuzitor pentru ceilalți. Aveți un rol extrem de mare, extrem de frumos. Voi aveți o misiune specială care vă poate aduce și bani. Vă poate aduce și bani. Vă văd temători, parcă nu vă vine să credeți, da? Parcă vă este teamă de toată această poveste. Parcă sunteți obosiți, iar unii parcă nu vă puteți bucura de această victorie, pentru că acest turn, în multe cazuri, vorbește despre încetarea unui contract, deci încetarea unui loc de muncă, care aparent era serios, sau are legătură cu o căsătorie, da? Și cu marele preot, ceva ce se răstoarnă, ceva ce se rupe. Și voi aflați de acest lucru, vă bucurați foarte mult, dar în egală măsură poate se cere să fiți deschiși la noutăți, să fiți deschiși la comunicare. Vreau să vedem și mesaje pentru voi. Acestea sunt mesajele. Voi primiți o invitație sau adresați o invitație cuiva în viitor, o invitație de nuntă. Aici aveți mesajul iarnă, poate să fie o despărțire la mijloc sau o perioadă în care sunteți mai reci față de partener, față de parteneră. Și aveți cuvântul puritate. Dragilor, eu cred că prin această transformare, prin această schimbare mare care apare, voi veți reuși să vă purificați, veți reuși să faceți lucrurile diferit. Unii poate meditați sau v-ați apropiat mult de zona aceasta spirituală. De aici vă pot veni niște informații care pot schimba totul la 180 de grade, vă schimbă toate convingerile pe care le-ați avut voi până acum, în mod special când vine vorba de viitorul vostru. Și anume, văd că primiți o veste bună, un mesaj pozitiv, acum, în momentul prezent, și e bine să fiți atenți la mesajele care vin în jurul vostru, chiar dacă aparent sunt întâmplări normale, banale. Următorul mesaj este siguranță, deci cu siguranță lucrurile se rezolvă. Aveți chakra 1, poate aici trebuie să lucrați mai mult. Este chakra care este cea mai apropiată de pământ, deci discutăm despre o împământenire pe care voi e nevoie să o faceți. Apoi avem victorie pentru voi și aveți inițiala V. Următorul mesaj este Zodia Berbec, deci o inițiativă nouă, un nou început, o idee nouă care vă vine și care poate stârni controverse în jurul vostru. O noutate plăcută care apare. Iar mesajul este o idee nouă, inițiativă. Apoi aveți dragoste sinceră și ziua de duminică. Aici ziua de duminică este guvernată de soare și poate aveți legătură cu zodia leu, dar nu-i neapărat. E ca și cum în sfârșit lucrurile se clarifică. Pentru voi urmează o dragoste sinceră, urmează ceva absolut divin, dragilor, și e bine să vă ascultați intuiția, să ascultați mesajele care vin din interiorul vostru, dar și din exterior.
Dragilor, aceasta a fost citirea pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, să aveți parte de o zi sau de o seară binecuvântată. Apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, lăsați un comentariu să-mi spuneți dacă ați rezonat sau nu, pentru că sunt citiri generale. Iar de asemenea, pentru cei care doriți, vă puteți abona canalului, este absolut gratuit. Apăsați și clopoțelul pentru a fi la curent cu toate citirile care apar pe canal. Și dacă vreți, vă mai invit cu drag la un alt număr sau la o altă citire. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra roz. Haideți să vedem pentru voi ce mesaje au cărțile de tarot. Ce vi se transmite, vreau să știu. Wow, au sărit deja cărți. Dragii mei. Wow. Voi veți avea parte de un succes foarte mare. Momentan văd un blocaj într-o relație sau un blocaj de a vă vedea. Poate aveți mai mult de lucru. Poate în alte cazuri să fie vorba de o relație de trio sau de o petrecere care a fost. Poate ați ieșit voi undeva cu prietenii sau cealaltă persoană a ieșit. Pentru alții e vorba de o relație de trio în care lucrurile momentan văd că sunt puțin blocate. În schimb, văd aici o persoană care își dorește foarte mult ceva stabil cu voi. De asemenea, vă văd foarte dispuși de a lucra pentru un ideal de-al vostru, de a vă pune acolo absolut tot ceea ce vă trebuie. În familia voastră poate apărea o persoană nouă în alte cazuri. Totuși vă văd foarte determinați aici să lucrați voi pentru un ideal, da? Pentru familia voastră, pentru un grup de oameni. Vă doriți ceva extraordinar de mult, dragii mei. Văd o întâlnire pe care o puteți avea, o întâlnire care poate avea probleme, adică ori întârziați, ori întârzie cealaltă persoană, ori parcă ați vrea să vă vedeți cu cineva, însă sunt anumite blocaje la mijloc, sunt anumite lucruri care țin relația în loc sau țin această poveste în loc. Parcă e un blocaj mental în care sunteți, parcă încă stați în trecut, vă este teamă să nu mai fiți înșelați, să nu mai pierdeți iarăși ceva anume, însă lucrurile să știți că vor fi extrem de benefice aici. Uitați ce împlinire frumoasă din punct de vedere material aveți. Pot fi niște bani pe care îi primiți, o veste bună care apare de la locul de muncă în alte cazuri. Totuși, voi mai cere câteva cărți pentru voi. Așa simt, așa sunt ghidată. Wow! Le voi lua pe cele care sunt întoarse cu fața în sus, așa simt. Aici văd că voi veți renunța la ceva, la un domeniu de activitate, la o persoană. Veți renunța la o situație care vă ține blocați. E ceva vechi, ceva ce nu mai funcționează, oricum nu vă aduce roade, nu vă ajută cu absolut nimic. Sunteți foarte gânditori într-o relație, unii poate sunteți într-o pauză sau o să luați o pauză. Dar în relațiile în care lucrurile funcționează și urmează să vă vedeți, va fi o întâlnire frumoasă, cu pace, poate veți analiza împreună mai profund o anumită situație și de asemenea văd aici o noutate plăcută, o veste nouă care apare. Învățați ceva nou, studiați ceva nou. Însă, dragilor, vedeți că aveți aici o persoană care vă urmărește. Este un bărbat în unele cazuri. Dacă sunteți bărbat, vedeți că e vorba de un inamic. E o persoană din trecutul vostru sau o persoană care lucrează într-un loc mai ascuns, mai discret, mai secret, mai, nu știu, lucrează noaptea în alte cazuri, face ture de noapte, iarăși. Familia în alte cazuri poate reprezenta ca un obstacol pentru voi în toată această poveste, dar sfatul cărților este să încercați să ieșiți de aici, da? Să încercați să vedeți lucrurile altfel. Haideți să vedem ce mesaje au. Wow!
Au căzut câteva și pe jos, le voi lua în considerare. Voi merge și le voi lua. Acest mesaj a sărit din bol și vă spune așa, intrigi între femei, deci o ceartă, o discuție, o concurență. Și aveți ziua de marți, foarte importantă, care este ziua lui Marte, iar el guvernează Scorpionul și Berbecul. Puteți afla tot felul de intrigi care țin de un război, de o gelozie, de bani, iarăși, de ce nu, o inițiativă de a face bani, iarăși, pot fi discuții. Apoi aveți următorul mesaj. Tehnologie și autenticitate. Poate e ceva ce ține de internet, de o meserie nouă, de o relație la distanță, de ce nu, sau de o relație mai nouă, mai diferită. Aveți zodia Vărsător, foarte puternic. Apoi vară, anotimpul de vară și vacanță, relaxare. Interesant, probabil atunci vor începe lucrurile să se mai rezolve. Apoi aveți comunicare și dualitate. Poate vi se spune să faceți ca voi și să spuneți ca ei. Și aveți zodia Gemeni, foarte puternic aici, deci dualitate. Apoi mesajul, ești lăudat, onorat pentru ceea ce spui, pentru ceea ce faci. Foarte puternic, luna August, numărul 8. Zodia Leu, Fecioară. Apoi, noutate la drum lung, o veste bună care apare. Și mai avem anotimpul primăvara, deci un nou început, dragilor. Apoi avem toamnă, bogăție, abundență, culegeți roadele și femeie în vârstă. Foarte interesant. Apoi aveți jos, profund, deci lucrurile merg în profunzime, poate e vorba de o experiență, e vorba de o relație care merge spre autenticitate, care merge spre profunzime, iar ultimul mesaj pentru voi este ziua de joi, care este ziua lui Jupiter, marele noroc din zodiac și vine cu zodia Săgetător și zodia Pești. Și mai aveți cuvântul cadou. Dragilor, voi aici veți avea o surpriză extrem de plăcută din partea unei femei. Poate, cine știe, pentru unii se cere să vă deschideți noutăților care apar. Iar într-o relație, lucrurile să știți că se schimbă la 180 de grade. Dragilor, aceasta a fost citirea voastră pentru cei de la numărul 3. Dacă v-a plăcut, apăsați butonul de like, lăsați un comentariu ca să știu și puteți să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, sunt funcții absolut gratuite pentru toată lumea. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, să aveți parte de o zi sau de o seară binecuvântată și să ne revedem cu bine și la alt număr sau la alte citiri. Dragilor, acestea au fost citirile pentru toată lumea. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Să aveți parte de o zi sau de o seară binecuvântată și să ne revedem cu bine și la alte citiri.